Hello, eu sunt Star și bine v-am găsit la un nou episod de Balloons TD6. În acest episod voi face level 100, băi și fete, 100. Da, și între timp am deblocat toți eroii, l-am mai luat și pe tipul ăsta și am luat și skin-urile astea două. Și acum strâng pentru ăsta, că n-ai nimic, nu-mi place. Ok, și cred că o să joc. Pe harta asta, pe hartă. Cu Adora, că și așa am skin pe ea. Ok. Magic Monkeys Only. Bun. Frumos. Prima rundă o las să treacă, că vreau să pun pe Sauda din prima. Nu știu dacă e cea mai bună strategie, dar na. O să-mi iau puțin damage. Puțin damage, da, am armură, deci nu-i problemă. Așa, și o să pun pe Sauda aici. Perfect. Cel mai bun loc. Nu chiar cel mai bun, pentru că n-am abilitatea asta. Cred că cel mai bun ar fi fost, nu știu dacă chiar ăsta e cel mai bun, dar cel mai bun cred că ar fi fost pe aici și pe undeva, care are la abilitate mai mare. Că aici vezi că se duce în partea asta mai... și nu e nimic acolo, în fine. Ok, bun. O să pun un ninja low aici. Aici, așa. Perfect. Bun. Pe partea de jos cu bombele. Pentru moburi. Sper să fac levelul 100 din meciul ăsta, că vreau să dau doar un meci. Bine, între ghilimele meci, că nu e chiar meci, e... că na. Și cu cartea de la level 100, nu știu exact ce o să cumpăr. Am o vagă idee, dar poate nu iau aia, nu știu. Dar cred că da. Știu ce să iau, știu ce să iau. Aveam de mult în minte chestia asta, dar am zis să strâng pentru skin-ul ăsta. Și n-am mai cumpărat chestia aia, că costă 500 de dolari. Dar nu vă zic ce. Nu vă zic. Nu vă zic. Ok, bun. Bun. Bă, asta așa cu Magic Only e destul de ușor. Adică toate mai multele de la Magic sunt OP. Nu neapărat OP, dar sunt foarte bune. Au chemă, au de toate. Sunt foarte bune. Plac, adică cred că Magic e categoria mea preferată. După dintre Primary și Magic, sincer nu știu ce să aleg. Și Military îmi place, dar le pe locul 3. Suportul nu. Suportul e bun și el, îmi place și el la patru astea. Dar sincer cred că Magic-ul e pe locul 1. Cred. Adică îmi plac toate. La Primary nu-mi plac chiar toate. Adică îmi plac toate, dar îmi plac toate, dar nu la fel de mult față de astea. În fine, lăsăm asta la o parte. Strâng de sticky bomb ca să se apropie moabul. Mamă, dar abia acum realizez. Deja îmi da 33. Ce repede trecut. Ok. Ok. Îmi place skin-ul ăsta, chiar e super.
De asta l-am și luat, că dacă nu-mi plăcea, îl mai luam. Hai că îl mai luam dacă nu-mi plăcea. Așa. Așa. Uleu, stai așa. Că nu e... Ok. Să pun un mage aici cu chemo și cu flame. Ok? Mă duc pe foc. All of fire. Ok. Și dacă am fost să iau și Dragon's Breath până la 40, e perfect. Da, nu cred. E de fapt nu, da, fac. Fac ăsta. Vreau să fac cum e. 500. Ia. Da, fac. Bun. La fix. Nice. Bun, vreau să pun un... aici și Android. Cu Storms. Storms. E Storms. E Storms. E Torn. În fine. Torn. Fără S. Așa. Uite. Momentan nu ar fi așa. Pa. De buff-uri. Momentan ajunge și mai vreau să fac o mică armată de druizi. Sper să încapă 4. Nu. Nu încap 3. Ok, armată de droiduri. În fine, nu mai știu să vorbesc. Un ninja. Uite așa pe mijloc. Că e șmecherul ăsta, pe mijloc. Uitați-vă, vreau să zic, uitați-vă și voi că nu mai trece niciun balon. Peste 2 secunde. Este ninja-ul meu sunt baloanele. Peste 2 secunde după ce am zis chestia aia. Da, în fine. Să mă duc pe partea de sus. Turn de 51. Ok, și acum vreau să strâng de asta. De asta așa. 3, 2, ok. Level are. O sacrific druidul ăla. Îl pun la loc. Facă doar mai repede XP la level 10. Fac mai repede level 10. Ok? Hai că strâng de Ball of Lightning. De ce nu? De ce nu? Ok, nice. Bun. Și acum vreau să pun un Super Monkey. Ca să avem toate maimuțele. Ce șmecher arată bila asta. Așa, perfect. Da, ajunge la ăla. Ball of Lightning? Sau cum se numește? Ball of Lightning, nu? Da, Ball of Light, nu Ball of Lightning. Nu Ball of Lightning. O să primi de la... bă, așa. Ball of Light. Ok. Sper să fac level up fără asta.
Sper. Dacă am trebuie, că am nevoie cam de doar 100.000 XP. Cred. Ceva de genul ăsta. Nici probleme acolo, dar nu-i problemă. Nici probleme, dar nu-i problemă. În fine. Leu. Chill. Bun, și acum strâng de Robomonkey pentru că e bun și altceva nu știu ce să mai cumpăr. Cred că o să pun niște de ăștia, ok, știu ce vreau să fac. Așa. Niște alchemiști pentru gold. Hai că dau felul asta. Așa. Bun. Hai mai repede cu bănuții. Latră câinii. O, câini. Ok, îmi cer scuze pentru lătrați că s-aude. Nu mai știu să vorbesc, ok. Îmi cer scuze pentru că s-aud câinii pe filmare lătrând. Dar nu-i problem, nu-i vina mea. Că latră câinii pe stradă, random, ok? Că nu și eu că se ok. Nu-i băgați în seamă, ok? Câini latră pentru că asta fac ei. Și da. Bun. Acum continuăm. Vreau să strâng pentru Robomonkey. Pentru că da. Ok. Hai cu level up, haide. Hai cu level up, haide. Mai repede. Sper să fac level up. Ei. Deci când nu știu. Ei. Mamă cum arată. Level 100. Level 100. E. Am făcut. Bine, boss. Let's go. Am făcut level 100. Bine, mă. În sfârșit, după atât de mult timp, am reușit. Am atins 100. Level 100. Nice. Ok, și acum hai să fac upgrade-ul ăsta. Și eu să mai pun un druid. Hai să pun la loc. O să pun înapoi ninja-ul. Dacă mai știu cum să ok. Da. Așa, perfect. Oleu. Ok, bun. Unde e Phoenix? Hai cu Phoenix-ul. Hai cu Phoenix-ul. Și dăm Ball of Light. În situația asta e Ball of Dark. Pentru că skin-ul ăsta e mai de dark. Nu e de light. Sau de avaram. Mai întunecat, nu iluminat. Dar în fine. Cazul ăsta e Ball of Dark. E Ball of Light. Easy Phoenix. Ok, și ne apropiem de runda finală. Runda asta e cea mai problematică rundă de pe hard pentru că de aia. Stai mă că am Phoenix, nu-i problemă. Am uitat că Phoenix-ul vede chemurile dacă ăsta le vede. Aia a fost problema la runda asta, pentru că vin foarte multe chemuri. Foarte multe. Deci mai am mulți bani. O să pun niște druizi de aici, așa. Ok.
Ok. În fine. Hai, dă-i cu abilitățile, toate abilitățile posibile. Uleu, bun. Easy win. Și am level 100, mamă cât de frumos arată. Super. Și ceea ce vreau să cumpăr de la Magic. Asta. Da. Pentru ninja, că folosesc de ninja-ul. Am vrut să cumpăr de mult. Dar am zis să strâng de skin-ul ăsta, că îmi place. Și na. Ok, pe cam acesta a fost episodul. Eu am fost Star și noi ne vom revedea pe data viitoare. Pa, pa!